Dacă n-ai bani, nu ai cum să faci bani. Ce cred eu că înseamnă sau ce stă în spatele acestei convingeri este de fapt ignorăm toate celelalte resurse pe care le avem disponibile. Când te bazezi doar pe a avea deja niște bani ca să faci niște bani, asta înseamnă, dacă nu ai, deci dacă n-ai acest start, n-ai nicio șansă mai departe. Și în momentul ăla eu cred că de fapt ignori toate celelalte resurse cu care te-a lăsat Dumnezeu. De la timp, care este mai prețios ca și resursă decât banii, după părerea mea, creativitate, inteligență, educație, relații umane, da? Relații umane, foarte importantă resursă, entuziasm, energie, răbdare, perseverență, da? Toate astea sunt resurse pe care le avem, unii mai mult, alții mai puțin, dar sunt la dispoziția noastră și fiecare din astea poate să fie un punct de început, astfel încât să treci peste această convingere limitativă care îți spune, frate, dacă n-ai bani, n-ai cum să faci bani. Mai departe, banii n-aduc fericirea. Da? Probabil că ați auzit-o și pe asta, frate, banii chiar n-aduc fericirea. Părerea mea este că nu asta e funcția lor. Nu asta e treaba banului, să te facă fericit. Fericirea vine din alte zone și dacă vrei ca banii să te facă fericit, eu cred că îți cauți fericirea în locurile greșite. Banii pot cumpăra o casă, dar nu un cămin. Banii pot cumpăra un pat, dar nu somnul sau odihna. Banii pot cumpăra un ceas, dar nu timpul. Banii pot cumpăra o carte, dar nu cunoașterea sau educația. Banii pot cumpăra un statut, dar nu respectul. Banii pot cumpăra sângele, dar nu și viața. Da? După cum vedeți, banii pot să cumpere o grămadă de chestii, dar pasul ăla până la fericire stă în altă parte, nu stă în bani. Așa încât, dacă avem convingerea că banii n-aduc fericirea, este ok, nu ăsta e rolul lor. Da? Poate să aducă bucurie, poate să aducă plăcere, poate să aducă siguranță, poate să aducă alte chestii, dar pasul ăla spre fericire vine din altă parte și cred eu că nu vine din exterior, vine de cele mai multe ori din interior. Banii nu sunt niciodată de ajuns, da? Deci asta e o altă convingere, oricât ai avea, nu sunt niciodată destui. Banii nu sunt niciodată de ajuns. Din punctul meu de vedere, asta este un fals. Cred sincer că e foarte important să descoperi și să înțelegi, să conștientizezi acest moment când banii sunt de ajuns sau destul pentru tine. Da? Pentru că alminteri, dacă tu trăiești mergi cu convingerea asta că banii nu sunt niciodată destui, ești de fapt într-o cursă cu toți ceilalți din jurul tău și eu îți garantez că asta e o cursă pe care nu ai cum să o câștigi. Întotdeauna va fi cineva care are mai mult decât tine. Îți iei o mașină, altul are o mașină mai nouă sau mai bengoasă sau mai lată sau mai lungă sau mai sportivă sau cum vrei tu. Ți-ai cumpărat un apartament de 3 camere, unul are 4 camere. Ți-ai luat 4 camere, altul are vilă la marginea orașului. Ți-ai luat și tu vilă, are altul vilă cu piscină. Ți-ai luat vilă cu piscină, are altul 2 jeepuri și așa mai departe. Nu ai cum să te oprești. Este important să conștientizezi un moment în care zici, am destul, sunt ok. Și ce înseamnă asta? Abia în momentul ăla poți să spui că ai atins un nivel de prosperitate. În momentul în care zici, am destul pentru mine, hai să văd ce pot să fac și pentru alții. Asta cred eu că înseamnă momentul de prosperitate și unii oameni îl ating la 2000 de lei, da? Ia gândiți-vă cine e mai prosper, o bunicuță care din 1000 de lei pensie pune deoparte 100-200 de lei și în fiecare duminică face câte o pomană pe la biserică și ajută și pe alții și are grijă și de vecini sau mai știu ce, și de nepoți când trec pe la ei și de, da? Cine e mai prosper? Această persoană sau vreun corporatist care are 2-3 mii de euro, e îngropat în datorii și nu-i ajunge niciodată nimic? Care din ăștia e mai prosper? În primul rând aici sus, da? Și după aceea și financiar. Banul schimbă omul. Banul schimbă omul, într-adevăr, dar la ce sens? Eu cred că banul de fapt mărește ce e în sufletul omului și dacă omul este lacom și nesimțit și egoist, o să transforme într-un și mai mare nesimțit și egoist. Iar dacă omul este în esență bun și este generos și a fost crescut echilibrat și este ok, atunci o să fie și mai generos și mai echilibrat și mai ok. De ce cred asta? Pentru că banul îți dă libertate. Deci bani mai mulți îți dau libertatea să te comporți așa cum ți-e firea. Da?
Da? Când ești sărac, închizi din ochi, da? Taci din gură, zici cum zice altul, faci ce spune altcineva, pentru că n-ai încotro, că ești sărac și trebuie să te descurci. Faci cum zice șeful, faci cum zice... Când te faci patron sau când te faci bogat, cum se zice, în momentul ăla nu mai trebuie să te mai abții sau în momentul ăla îți dai drumul, îți dai arama pe față, cum se zice. Și eu cred că într-adevăr banul schimbă omul, mărind mai mult sau arătând lumii cum este el de fapt. Da? E ca o lupă așa care mărește, cu cât ai mai mulți bani, cu atât lupa asta e mai mare și vezi mai bine ce este în caracterul omului și în personalitatea omului. Banii sunt rădăcina tuturor relelor. Ați auzit-o și pe asta, fără îndoială. În realitate este preluat ca și citat din Biblie, dar citatul corect este: dragostea de bani este rădăcina tuturor relelor. Adică aici vorbește despre patima îmbogățirii, da? Obsesia de a aduna bani și de a nu ți se pare că ai destul, ceea ce am vorbit mai devreme când ziceam de banii nu sunt niciodată de ajuns. Are legătură cu asta. Dragostea de bani este de fapt rădăcina tuturor relelor și senzația asta că n-ai niciodată de ajuns, că nu te mai saturi niciodată.